200 de la Jean-Louis François, fabricată în Franța. Este o minunăție de gecuță, acoperă un buz de 130 de centimetri. Da, două bucăți mai am reduse la 200, ultimele două bucăți din stoc. Dacă nu aveți așa ceva și vă place stilul, trebuie să aveți, este de o finețe rară. Ia uitați-o ce frumos este lucrată, ce năsturaș are, da, deci este superbă, iar la spate arată așa. Da, superbă, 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 preț la ea 200, e și redusă, da? O gecuță plovăraș sau un plovăraș gecuță, sau cum vreți dumneavoastră să-i spuneți, vă mulțumesc din suflet, doamna Kim. Bună seara! Apoi am așa fâși impermeabil, da? Cu buz de 140, preț redus 200. O singură bucată mai am. Foarte frumos și ăla. Cum îi spune? Cardigan de la Luxuna, pe culoare kaki. Ultima bucată din stoc, da? Disponibil pentru prețul de 100.